la părgești. Și ghideți ușile. Ghideți ușile. Chide-l bine pe cap. Închideți ușile, vă rugăm frumos. Că filmează. Închideți ușile, vă rugăm frumos de suflet. Închideți toate ușile. Închideți ușile, balcoanele. Închideți balcoanele și ușile, vă rugăm frumos de suflet. Ușile, închide doamna ușile acolo. Internet, zici, mă. Zici, mă, bună seara, bună seara. Închideți, mă, ușile, toți. La doi, dar și Bună seara, știi bine, bă, merge în cealaltă meu. Bă, bună seara, ușile. Ușile, vă rog frumos de suflet. Bună seara, plățările. Gata, gata, Mihaiță. La mulți ani. La mulți ani. Îți mulțumesc, să fim sănătoși. Cu toată lumea. Îți mulțumesc, îți mulțumesc. Ce ai făcut, Mihaiță? 40 de ani, 40 de ani, băiatul meu, 40 de ani. 40 de ani. Gata. 40 de Ai ani. ceva prefixul, Mihaiță. Dar ce-i cu? Nu acum, vă rog frumos. N-am înțeles, mai te nici odată pe omul de țărul meu, și ce scuze? La tău, știi că te respect cu mare drag. Te rog eu din toată inima ta, de unde e ochelarii ăștia? Ce-i cu ochelarii ăștia? Ochelarii se spune de la bogatii. Nu acum, alo, nu acum. Mai lasă puțin, nu acum, alo. Alo, închide ușile, că nu acum. Nu acum. Nu acum. Îmi cer scuze, vă rog de toată inima. Îmi cer scuze de toate și mică ori. Iertați-mă. Ia telefonul așa și pune-l așa, pe lung. Poți? Pe lung, că nu prea știu că mie nișar. Pe cine? Da. Mi s-a făcut pe telefon pe atâta virus. Am avut prea mult virus pe telefonul ăsta. Dar nu merge. Nu prea merge. Nu merge, zici că are virus pe ele, nu știu ce are. Zici că are virus pe ele, nu știu, l-am pus așa. L-am trăcănat așa. E bine așa, nu te spăra. Nici așa nu merge. E bine așa? N-am amețit, da, cum se ce am amețit. Nu e problemă. Ok. Bun, lasă-l așa, gata. Acum, Mihaiță, ai văzut emisiunea de aseară? N-am putut că mă las somn, eram obosit. Am înțeles. Era că n-am televizor, băiatul meu. Uite, băiatele, nu te minte, dacă n-am televizor, ce televizor? Închideți. N-am televizor, mie nu trebuie televizoare, mie nu trebuie telefoane, nu trebuie nimic în viață. Am lumină de la Dumnezeu pe pământ. Asta contează. La mine nu e problemă. Am înțeles. Aseară a fost Floricica, în direct. Da? Da. A stabilit un nou record de audiență. Da, să-mi credeți că nu. Dar ce telefon i-a dat Stați că filmi și aici. Fraților, le doresc și o La sănătate mulți ani, lui Mihaiță, la mulți Diga ani. era. Dar ce cu ce vorbim frumos, să înțeleg și eu aici. Ok, da? Vă rog mult de suflet. Lasă oamenii care te iubesc. Uite ce rău e, Mihaiță. Ai suflat în M-a tot. respectat prietene, le-am dorit sănătate, mi-a făcut un cadou felicitar extraordinar. Alexandra, sora noastră, șefa din Canada, avem și câteva zile din Canada, avem și pe Roxy, pe șefa noastră, multă lume care m-a ajutat, a avut grijă de mine toți. A fost alături lângă mine toți. Și la bine și la rău nu e problemă. Am înțeles. Mihaiță, dar de ce ochelarii ăștia ajuns că sunt mari de tine? Tu nu vezi că sunt mari de tine ochelarii? E ok, bine, am bate aici în lumina. Închideți puțin ușa, vă rugăm frumos. Nici o legătură. Am înțeles. Ce bei tu, Mihaiță? Că eu te roz. Un pahar de suc. Suc beau. Bravo, bravo, așa sus. Tutti Bravo. frutti techelas. Tutti frutti aici. Bravo, bravo. Tutti frutti techelas. Timbre de la de la minune. Tutti frutti techelas. Techelas și techelas. Nădece și nădece. Azi e ziua mea azi. Dar nu beau azi. Beau și eu mâine de ziua mea. Vreau să beau și eu mâine de ziua mea. Da.
La Mâine mulți vreau ani, să la dau și mulți de ani și ziua din mea. partea noastră. Mulțumesc să La mulți ani rămână și din sănătoasă, partea fată, noastră. băieți, la toată România. Am și un mesaj pentru frățelul meu, pentru Claudiu Montana, fratele meu, care și el a avut grijă de mine, pentru frații mei de la Dragonul Roșu, pentru Becali, pentru toți rețelii mei, pentru Tamago, pentru Tagar, pentru multă lume, prietenii mei de la Dragonul Roșu, toată România, și doresc sănătate la fratele meu, Cocoș, de la Bulevard, fratele meu, îi doresc sănătate la fata ei și la Alina. Cocoș, fratele meu, care m-a crescut, a fost ambornar. Și a avut grijă că Am borban. am băgat eu fata între picioare, dar o să mă întorc înapoi la el, că e frățelul meu, că e fratele meu. Ascultă-mă puțin, stai un pic. Du-te mai Ai ce, zis bă. că e number Hai, one? lăsați-mă pe mine. Lăsați-mă, liniștiți și voi. Păi, George. Lăsați-mă pe mine, vă rog mă de secret. Că o să mă rămân eu cu de la Cum ai bascul, o zis să mă number one? Juan Bernard, cu 2 de I. Juan Bernard. Cu 2 de I. Juan Bernard. Of course. Dar tu Juan Bernard vorbești înseamnă engleză, numărul Mihăiță? 1. Fratele meu. Ok? Tu vorbești engleză? Tu vorbești engleză? Engleză literă e bună, understand? Engleză literă, e small. E small. E small, înseamnă e small puțin. Yes, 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 no problem. Yes, literă, e small. Ok. Nu se vede din telefonul. A zis Floricica, Da? că vrea să-i rupi tu ața. Nu, băiatul, nu e de genul meu. Nu-mi place de ea, nici ea nu-i place de mine, nu sunt de genul ei. Fiecare cu viața lor. Nu, eu nu vreau să mă bag în cheltuice, de asta mie nu-mi place. Eu sunt mai sus, ea e mai sus, fiecare nu dă valorile peste nimeni. Eu nu vreau deloc. Eu Ascultă-mă nu am casă, puțin. trebuie să-mi gătesc o fată cu minte, liniștită. Păi are ea. Corect. Da, Aria, de unde? De unde Păi, casa Aria? Da, niciuna casă. Da. Acum ascultă-mă puțin. Ea a spus că vrea să facă cu tine să aveți o cină romantică. Da? Nu e Vrea adevărat. cu multe... Nu e adevărat. Ascultă-mă Fratele puțin, tău ascultă-mă, trimite. lasă-mă să-ți termin ideea. Stai un pic, 2 secunde. Cu o sticlă de șampanie, cu lumânări, cu multe petarde de jur împrejur. Da, tu te nepune ale de-astea. Hai. Da. Și povești. Să Nu facem vreau că nu mă baie. fac. Nu vreau că nu vreau să mă complic, nu vreau deloc, că nu-mi place. Nu, sărburetele, nu e la mine Vrea e să altceva. Eu facă sunt șampanie liniștit. pe tine. Vrea să facă șampanie pe tine. Petarde de Nu mă fac, nu trandafir. mă interesează deloc. Nu vorbesc la adresa la nimeni, nu vorbesc la adresa ei, nu mă interesează nici ea de mine, nici eu nu mă interesează de ea. Fiecare reprezintă viața noastră. Fiecare de viața noastră, de sentimentele noastre în viață, ce e pe pământul ăsta. Că fiecare cu viața lor. Trebuie să ne descurcăm cât putem. Nouă ne-a arătat ce ți-ar face poziția 1, poziția 2, poziția 3. Nu, alea a fost țicanală. Am văzut-o, nu mi-a plăcut, dar n-a fost frumos de partea lor. Corect. Jos pălăria. Nu se face așa frumos. Un public frumos să dansezi în fața la toată România, nu se face chestiile astea așa. Fratele A, tot deci spune ai văzut cu emisiunea. dreptate. Corect. Deci, Exact. ai văzut emisiunea, da? Nu se face așa, astea nu cu țigănesc. Eu nu cu țigănesc, se cu una, nu se face așa. Nu e frumos. O femeie care tare ți să vorbească 2-3 vorbe frumos, îmbrăcată frumos, nu să arătă curul la lume, să-mi iertați cu metrii mei. Iertați-mă cu metrii mei, vă rog mult de suflet la toată lumea. Să-mi iertați. Păi 10.000 de ce a ori. făcut? Uite pisica, uitați pisica. Cu Mamă, inimioară, ce frumoasă în pisică, Perdia. vianeză, nu? Foarte frumoasă, să pune sănătos. Vianeză? Frumoasă poc. Măi, ascultă-mă puțin, Mihăiță. Femeia aia s-a îmbrăcat așa pentru tine. Și ne-a arătat nouă ce ți-ar face ție. Luciane, fratele tău, îți spune cu mare respect. Nu e de mine, fratele meu. Nu e de mine.